verde. În urmă cu o vară a venit toamna și frunza uscată a teului a căzut lângă zidul bisericii. A trecut apoi un an și tot în luna lui cuptor, frunzele verzi ale copacului vorbeau între ele. Uite acolo, lângă zid, o frunză moartă. Tocmai a călcat pe ea un om, i-am auzit foșnetul sub tălpile lui, la care frunza uscată a prins deodată grai și le-a răspuns. Și eu am fost cândva verde, umbroasă și măreață, și am făcut umbră poetului odihnit sub tei, acum sunt ecoul versurilor lui. Acum cântă natura veșnic, acum sunt portate de vânt și voi curând nu o să mai fiți legănate în bătaia vântului. Așa e, vom fi foșne timp, răspunsele. Mulțumim!